Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Față în Față. Invitatul meu din această seară este domnul Sorin Ion, inspector școlar general, inspectoratul școlar Dâmbovița. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am regăsit, vă mulțumesc pentru invitație! Nu de alta, dar astăzi unitățile de învățământ, preșcolare și școlare, și-au deschis porțile și ar trebui să vedem așa, pe ansamblu, cum arată fotografia școlii dâmbovițene în anul de grație 2015. Vedem în ce măsură unitățile de învățământ sunt pregătite pentru acest nou an de studiu, în ce măsură ar mai fi de corectat pe aici pe acolo și se poate din mers sau nu, mai așteptăm un an, depinde de situație. Vedem cu ce surprize vine anul școlar pentru elevi și profesori, înțeleg că s-a schimbat structura da. Pe aici pe acolo prin punctele esențiale. Dacă putem să facem și un scurt bilanț al lungii veri fierbinți da. Din punctul de vedere al examenelor. Așa că vă lăsați să alegeți până la urmă sau vă aleg eu tema, depinde. Am să încep cu un mesaj. Astăzi am fost la deschiderea unui școlar la 5 unități școlare, toate din Târgoviște. Deși vă spun sincer, mi-aș fi dorit să ajung și la școli mai îndepărtate, unde nu prea se înghesuie lumea la fotografie. Acolo cel mai important de ajuns. Însă, independent de voința mea, programul s-a centrat, după cum știți, pe Târgoviște. Mi-a centrat, domnul președinte. Da. Și aș fi vrut să profit de ocazie și să urez un an bun tuturor profesorilor, tuturor elevilor din Dâmbovița, părinților acestora, exact. Pentru că unii fără alții nu putem face vreo treabă de calitate. De urmare, să avem un an școlar, dacă se poate, mult mai bun decât anul trecut, măcar ca acela, dacă nu se poate. Știți că a fost o întrebare pe buzele tuturor. Știu că ați fost invitat și la emisiunea colegului meu, da. Marius Mitrache, probabil v-a adresat această întrebare. Dacă da, atunci repetăm răspunsul. Dacă nu, cu atât mai bine. De ce a ales domnul Claus Iohannis o școală din Târgoviște? Da, a fost una din multele întrebări pe care mi le-a pus colegul dumneavoastră și în cele din urmă i-am dat un răspuns cât se poate de simplu, pentru că e un liceu de elită. Ceea ce știu despre procedura de selecție a unității școlare unde simbolic președintele să deschidă anul școlar este că au fost inițial pe listă mai multe unități școlare, toate de top, și în cele din urmă, din motive pe care aș putea să le dezvolt aici, a fost ales, spre bucuria noastră, Colegiul Economic Ion Ghica, unul dintre cele mai bune licee de profil din țară, spun eu, din județ cu siguranță. Și să știți că vizita președintelui n-a fost întâmplat. Am fost întrebat, domnule, de ce n-a venit la Pienăchiță Văcărescu, un colegiu național de mare valoare. Eu vă spun că, de fapt, s-a dorit a fi și un mesaj de relansare a învățământului profesional și tehnic. Chiar din acest punct de vedere, Colegiul Economic Ion Ghica este cu adevărat reprezentativ și poate fi un exemplu de urmat pentru toate școlile de profil din județ și din țară. Deci, cum spuneam, valoarea de simbol a vizitei președintelui a fost bine gândită, nimic n-a fost întâmplător. Repet, pentru instituția noastră, pentru învățământul din Bovițean, înseamnă o recunoaștere a meritelor, o mândrie, de ce nu, și pentru mine personal, nu-i de colea să deschizi anul școlar atât în prezența Ministrului Educației cât și a președintelui țării la prima astfel de activitate pentru domnia sa ca și președinte. Poate oficialitățile de rang înalt sau nu se vor gândi să participe la festivități sau nu. Eu urăsc festivitățile, astea situația. Și la școli care au ceva probleme. Da, poate ar putea fi un semn de încurajare. Să știți că făcusem un program până acum 10-15 zile, când am aflat despre această vizită, chiar intenționam să merg la o școală undeva, nici măcar să nu mi-anunț prezența acolo. Ba mai mult, am făcut și niște vizite, să zic, pregătitoare prin județ. Am vizitat în vacanța asta de vară, care pentru noi numai vacanță n-a fost. Am vizitat multe unități școlare, mai cu bune și cu rele. Am găsit lucruri extraordinare și lucruri jenante pentru autoritățile locale. Da, așa a fost să fie, ca să avem oaspeți importanți, dar până la sfârșitul anului școlar garantat voi trece prin majoritatea, nu numai la festivități, ci și la activitatea de zi cu zi. Sunt multe de îndreptat, sunt și multe lucruri bune în județ, sunt și multe de îndreptat. Haideți să vedem în ce măsură școala dâmbovițeană este pregătită
pentru acest nou an de învățământ? Dacă ar fi să facem așa un clasament din punct de vedere, hai să zicem, al respectării condițiilor minimale, adică condițiile de funcționare din punct de vedere al autorizării, stăm destul de bine. Știți că sunt în țară județe care au, în județ din Moldova, cred că Vaslui, are 56% procentul unităților fără autorizație sanitară. 56%! Este la noi, e drept că există și județe precum Sibiul cu 1%. Uh-huh. Noi nu suntem nici la 56%, suntem mai aproape de 1 decât de 56%, pentru că la momentul ăsta avem undeva în jur de, să zic, 19 unități de învățământ care nu au autorizație sanitară. Și apropo de asta, am început să cred că numărarea ăstora seamănă cu 2 la primărie, 3 la școală. Nu mi-ești niciodată la fel. Cred că depinde pe cine întrebi. Adică avem o situație de la DSP. Păi sunteți profesori de matematică. Da, cred cu numărat că stau bine. Problema e cel mai îndreptățit. Ce primești să numeri. Deci, de la DSP la ultima întâlnire comună aveam 16 unități fără autorizație sanitară. Nouă ne-au ieșit ceva mai mult, 19. Dar, în orice caz, diferența este micuță și ne învârtim la câteva procente de o cifră. Să sperăm că situația din teren nu este sensibil diferită. Nu, fără îndoială am făcut. Știm și care sunt unitățile care au, să zicem, au autorizație sanitară, dar au disc funcționalități, pentru că poți să ai autorizație sanitară și, nu știu, să nu îndeplinești toate criteriile, să nu ai numărul sau volumul de aer pentru fiecare elev cel corespunzător conform. Știți că există normative. Fiecare elev trebuie să aibă 5 metri cub de aer în sala de clasă. Acolo unde sunt școli în acelea cu plafonul foarte jos, lucrul ăsta nu se va putea întâmpla niciodată. Deci acolo soluția este altă școală sau, nu știu, ridicarea plafonului, sau eu știu, până și calitatea tâmplăriei duce la obținerea sau nu. Putem da exemple de localități? Uite, o să vă dau exemple și nefericite, pentru că am fost în această perioadă între 1 și 15 septembrie, am vizitat câteva unități școlare unde știam că sunt probleme și unde problemele rămân în continuare și nu știu cum facem să le rezolvăm. Vă dau exemplu Glodeni. Acolo nicio unitate de învățământ de pe raza comunei nu are autorizație sanitară de funcționare și pentru mine cel puțin este de neînțeles. Eu repet, logica mea e înfrântă de situația asta. De exemplu, la școala centrală din Glodeni. O școală mare, de altfel. Școală mare, cu 3 nivele, dacă nu mă înșel, frumoasă, de departe. De departe, de aproape nu mai e frumoasă. Acolo, toaletele sunt în fundul curții. Ca să nu mai ocolim și să încerc să găsesc eu niște sinonime mai frumoase pentru asta. Nici nu trebuie. În schimb, în mod absolut paradoxal, în școală există toalete frumoase, cu gresie, cu faianță, cu apă, cu tot ce le trebuie, care din cauza unui conflict între, hai să dea dreptul, primar și directorul școlii, nu sunt puse în funcțiune. Directorul școlii spune că fosele septice sunt subdimensionate și că dacă le-ar folosi s-ar umple prea repede, s-ar deversa, adică e un fel de drop de sare. Părerea mea, eu dacă eram acolo și responsabil. Și cineva care să se plice apă și să ia o decizie. Că mi se tot spune că nu, fosele au fost subdimensionate, că ele trebuiau să aibă nu știu câte mii de litri și că au mai puțin. Dar Dumnezeule, folosește-le și când să umplu, du-te repede la primărie să-ți plătească o vitajă să le scoți. Repet, eu nu pot să înțeleg. Nu știu ce măsuri vom lua acolo, intenționăm să luăm niște măsuri, pentru că așa ceva nu se poate. Iată o situație în care ai civilizația la tine în casă, dar te duci afară la WC-ul din fundul curții. Repet. Nu s-a încercat un dialog cu vai cele de două? Mine, câte dialoguri n-am s-a înțeles. Ele se... Nu știu dacă putem defini dialogul așa cum știu eu că se întâmplă acolo. Nu există cale de dialog între conducerea școlii. Și un exemplu de așa nu, pentru că am întâlnit situații în care directorul cu primarul vin de mână la mine, sau se duc de mână, eu știu, la prefectură sau acolo unde e cazul, pentru a rezolva diverse probleme ale școlii. Astăzi, după vizita la noi, președintele, în conferința de presă, a lansat
un fel de provocare la adresa guvernanților, indiferent care ar fi aceștia, pentru că provocarea a fost lansată pentru 3 ani de zile de aici încolo, astfel încât peste 3 ani să nu mai existe nicio unitate fără autorizare sanitară de funcționare în țară, pentru că la acest moment sunt 4.000. Este inadmisibil ca în anul 2015 să ai la școală aceleași condiții ca în anul 1915. Bine, mă gândesc că sunt situații și mai delicate decât cea de la Glodeni, unde nu sunt acele mai sunt, grupuri foarte sanitare. Foarte multe probleme sunt și pe raza Comunei Cârbii Mari. Sunt situații, să vă mai dau exemplu, chiar și în Târgoviște, dar motivele sunt diferite. Să știți că motivele neautorizării pot fi neîncheierea unei lucrări de reabilitare, atunci evident până n-ai toată documentația pusă la punct, nu vei primi, dar astea, să zicem, sunt cazurile care doar formal nu îndeplinesc condițiile. Dar cele în care efectiv condițiile nu sunt igienice, astea trebuie să dispară în primul rând. Că până la urmă, dacă n-ai apă curentă și chiar dacă n-ai această autorizație sanitară de funcționare, dar ai condițiile minimale civilizate pentru anul de grație 2015, poți fi înțeles. Dar, nu știu, o să trec în revistă. Personal vreau să vizitez toate unitățile de pe aceste liste, pentru că am aici și lista celor fără autorizație și lista celor care au diverse deficiențe. Dar cum funcționează în aceste condiții? Sunt obligați cei din conducerea școlii, cei din autoritatea locală să ia anumite măsuri într-un anumit termen? În general, când... Mă gândesc că termenele astea s-au tot amânat. Da, și în mod normal, teoretic, după lege, o școală fără autorizare n-ar trebui să funcționeze. Numai că acolo n-ai soluție. Unde să duci toți copiii din Glodendal? Să duci la Pucioasa pe toți? Nu prea mai au nici la Pucioasa unde să învețe, că mai e și acolo o problemă cu școala. Pe de altă parte, sunt unități de învățământ care nu-și mai desfășoară activitatea din cauza faptului că a scăzut numărul populației școlare și iată, a fost o investiție care acum se dovedește a fi inutilă. Aici eu refuz să cred că atunci când s-au făcut astfel de investiții, deși ele nu sunt multe ca să fie un fenomen și să spunem că vai, avem zeci, sute, nu știu câte școli care s-au modernizat, s-au investit în ele și apoi au fost abandonate. Nu, cred că pur și simplu, la momentul atragerii fondurilor, s-a făcut o proastă, un prost recensământ al populației școlare și... Fără o privire în perspectivă, și probabil. O proastă viziune asupra, și inclusiv asupra migrației copiilor. Pentru că există un fenomen pe care îl stăvilim cu greu, dar nici nu ne-am propus să-l stăvilim, migrația către oraș. Să știți că, de exemplu, în jurul Târgoviștei, există școli foarte bune, fără îndoială. Chiar vorbeam cu primarul de la Ninoasa, care semnala o asemenea situație. Dar nimic nu-i va împiedica pe acei părinți să-și aducă copilul la oraș, pentru că există o mentalitate care nici nu știu cât este de reală sau nu, că, domne, la oraș se face carte mai bine. Deocamdată n-a fost dezmințită. Dar încă o dată, și o spun cu fiecare ocazie, calitatea școlii e dată de copii și de profesori. Bine, și de părinți, dar aici intrăm deja în amănunte, dar dacă tu aduci copiii cei buni la oraș, evident că acolo de unde pleacă scade calitatea. E un fel de cerc vicios. Pe de altă parte, nu uităm de profesori. Pe de altă parte, asta voiam să vă spun. Profesorii de la Ninoasa pot fi unii dintre ei mai buni decât profesorii de la școala X din Târgoviște, X egal cu cât vreți dumneavoastră acum. Deci, în multe situații, este o falsă problemă. Dădeam exemplu și în emisiunea de mai devreme și aș vrea să-l iau ca pe un exemplu oarecum tipic de al localității Moțăeni. Pentru că dumneavoastră proveniți de acolo și la fel. Acum spunem suntem subiectivi, secrete. Da. Nu, dar acolo e o situație încă foarte ciudată, pentru că acolo nu mai există gimnaziu la Moțăeni. Deci este o comună singura din județ în care învățământ gimnazial nu mai există. De ce? Nu pentru că acolo n-ar fi fost profesori buni, n-ar fi fost, nu știu, școala arată extraordinar. Dar Moțăienul este situat așa, la vreo 2 km de Pucioasa sau la vreo 3 de Fieni. Deci e foarte ușor să-ți duci copilul la o școală de oraș. Și atunci această tendință s-a manifestat de-a lungul anilor, până când clasele au rămas atât de subpopulate încât nu mai puteau să existe decât eventual la simultan. Ori, la învățământul simultan, după părerea mea, trebuie să fie ultima
soluție doar în cazuri excepționale în care n-ai unde să... Și iată, un exemplu care... La Moțăieni, într-o perioadă, se făcea carte. Dar bineînțeles, eu n-am învățat acolo, dar surorile mele au învățat acolo și au învățat carte foarte bine, fără îndoială. Dar, vedeți, acolo nici măcar nu poți să învinovățești pe cineva anume. Au fost și făcute și investiții în școală. Școala a fost foarte da, bine. Da. La un moment dat se punea problema că nu cumva cei de la școala 4 să se mai ducă și pe la Moțăieni pe acolo cu, până când se termină reabilitarea lor într-un secol, sperăm. Nu, acesta. Ar trebui să termine anul acesta. Că... Nu, trebuiau să termine anul acesta. N-aș vrea să mai intru într-o... În polemică nu intru cu dumneavoastră, am intrat mai devreme cu domnul primar pe tema școlii 4. Ce se întâmplă acolo nu e în regulă. Nu spun că e primarul vinovat, m-a da. Acuzat că aș fi politician. Principiul constructorii ar trebui să-și cam facă treaba. Da, să nu fie un jurat, dar când construcții din Caracal știm că acolo sunt multe minuni. Și una din minuni este școala 4 cu asta despre autorizările sanitare. Deci, repet, stăm mai bine decât, și mai bine decât anii trecuți și nu fac mie un merit din asta nici pe departe, pentru că dacă mi-aș face vreun merit din faptul că stăm mai bine, atunci trebuie să-mi fac și o vină din, pe situațiile care sunt proaste. Exact. Ce veți face în astfel de situații? Păi știți ce putem să facem noi ca și instituție? Acolo unde să-i batem la cap pe cei din, de la autoritățile locale. Mă tem că se vor obișnui. Să se aplece mai mult asupra școlii. Și o spun de fiecare dată și cu fiecare ocazie. Poate ar trebui să-i fac să se simtă prost cu orice ocazie, în sensul că o spun mereu că dacă, de exemplu, primarul i-a plăcut cartea când era mic, îi place să ajute și școala. Altfel, dacă sunt certați... În afară de niște adrese, ce puteți face? Nu știu, mergem să facem discuții la fața locului. Dacă merg și constat că școala din localitatea X nu îndeplinește condiția A, B, C, pot să merg să stau de vorbă cu primarul, să, nu știu, să încercăm să-i sensibilizăm, pentru că ține exclusiv de ei. Noi, ca și instituție, suntem neputincioși. Se mai poartă acele inspecții neanunțate? Se vor purta aceste inspecții neanunțate, dar asta are deja legătură cu actul educațional și mai puțin cu discuția despre starea clădirilor, dar și acolo. De ce? Pentru că există, să știți că în multe situații, în multe situații și cel care conduce școala, adică dacă n-ai toalete în școală, e ok, nu-i vina ta. Dar dacă școala e nemăturată și e mizerabilă, atunci da, e vina ta ca și director de școală și trebuie să-ți asumi ce faci acolo. Iar în legătură cu inspecțiile, să știți că sunt destule semnale că la anumite școli se fac ore mai da. până pune soarele, așa, uh-huh. În funcție de... Și ne-am propus... Până la pune soarele ar fi bine, da. Păi iar n-a pune soarele de vreme. Cred că nici ora respectivă nu i-a pupă. Și hai, să nu înțeleagă cineva că vrem să fim acum sau un fel de bau-bau al învățăm, nici pe departe. Ne numim instituție de îndrumare și control. Vrem să facem întâi îndrumare și după aia control. Dar nu poți să te faci că nu vezi unele probleme atunci când ele există. Dacă semnalele sunt că la școala X nu se fac corect, la modul general, atunci mergem acolo neanunțați. Și, de fapt, neanunțați e un fel de a spune, pentru că am să fiu un pic ironic aici să vă spun că avem un plan de inspecții care va fi public. Uh-huh. La zilele astea îl postăm pe site-ul Inspectoratului Școlar, planul de inspecții, cu școlile pe care le vom vizita, la inspecții generale și așa mai departe. Și acolo va fi și un tip de inspecție cu caracter permanent. Așa vom scrie, nu vom scrie perioada uh-huh. Îndreptului, ci caracterul e permanent. Verificarea... Adică se stații. Pot aștepta oricând la o vizită da, din și repet, să nu o ia cumva că... Adică, cei care sunt profesori și care își fac meseria și știm că majoritatea sunt așa, n-au de ce să teamă. Nu ne ducem acolo ca niște zbiri. Ne ducem pentru cei cărora directorul poate că e jenă să-l trimită la ore sau colegilor le e jenă când își iau catalogul și intră la clasă să-i mai spună și celuilalt care mai stă vreo oră sau care pleacă acasă și n-ar trebui. Până la urmă, trebuie să ne facem meseria. Spune mereu că meseria de dascăl este din trăire, mai puțin... cu satisfacții materiale și mai mult cu satisfacții spirituale, dar dacă tot facem caz de asta... E nevoie și de vocație pentru asta. E nevoie și de vocație, da. Hai să zicem, pentru majoritatea, da, nu toată lumea. Tocmai că am vorbit despre cadrele didactice. În ce măsură școlile au cadre didactice specializate? Iar stăm bine.
urmărim și avem și videoconferințe, am avut ultima videoconferință ieri la prânz, duminică. Față de alte județe stăm foarte bine. Avem, în mod surprinzător și te nu știe lumea, avem o mare criză de profesori de biologie. Avem școli de oraș care au profesori de biologie necalificați. Sunt vreo 3-4 situații, dar există. Uh-huh. Și asta poate să fie și un fel de semnal, de exemplu, pentru partenerii noștri de la Universitatea Valahia, care nu specializează în acest domeniu. Și iată că ne specializăm forță de muncă pe această calificare, avem criză. În mod surprinzător, la marea majoritate a disciplinelor avem, să zicem, necesarul de profesori fără discuție, dar la biologie mai sunt școli care încă nu. Și mai sunt discipline? Nu îngrijorător. Mai sunt, să zicem, câteva posturi de învățători care sigur vor fi ocupate prin concurs la nivelul unității școlare, că știți, există o grămadă de etape de mobilitate. Pe de altă parte, sunt cadre didactice care ar trebui să se teamă pentru catedrele lor? Nu. Aici e de discutat. În ceea ce privește perioada imediat următoare, în niciun caz. Dar aș vrea să fac o paranteză, dacă nu ne întrerupe pauza. Cred că ne cam întrerupe. Cred că lăsăm explicația după pauză. Okay. Bun, perfect. Revenim în câteva momente după o scurtă pauză, cum spuneam. Columna TV își mărește echipa și caută colegi noi. Cum ar trebui să fii tu? Să știi să zâmbești. Nu ne plac oamenii prea serioși. Să fii sociabil. Să te îmbraci frumos pentru că, da, imaginea ta transmite imaginea noastră. Să-ți placă să muncești, practic vorbim, pentru că noi ne distrăm, dar și muncim. Așadar, dacă simți că vorbim despre tine și ești entuziasmat de ceea ce ne poți oferi, trimite-ne un mail cu CV-ul tău și contul de Facebook la adresa columnatv@yahoo.com și scrie în mail și răspunsul la următoarea întrebare. De ce îți dorești să faci parte din echipa Columna TV? Sece Hybrid SRL vine în sprijinul agricultorilor printr-o gamă largă de produse necesare în acest domeniu. Vă așteptăm la magazinele din Târgoviște de pe Calea Ploiești, numărul 19 și numărul 14, sau pe Bulevardul Independenței vis-a-vis de Piața 1 Mai, dar și la sediul din Băleni, de pe strada București-Târgoviște, numărul 309, unde este disponibilă o gamă foarte largă de produse pentru protecția plantelor, îngrășăminte, semințe profesionale de legume și flori, utilaje și motounelte agricole, stil și Honda. Oferim asistență și consultanță pentru toate produsele comercializate în magazine. Și nu uitați, agricultorii pricepuți vin la Hybrid. Centrul Medical și de Recuperare Valeriana Med s-a mutat în fosta clădire Distrigaz vis-a-vis de Casa de Pensii Dâmbovița pe strada Spitalului Tudor Vladimirescu. Această unitate, în contact cu Casa de Asigurări de Sănătate Dâmbovița, va sta la dispoziția pacienților cu servicii medicale complexe de specialitate, inclusiv analize medicale prin medicilor de familie. Centrul Medical Valeriana mai vine în sprijinul celor cu afecțiuni reumatice prin medicina recuperatorie, oferind pacienților o gamă complexă și completă de tratament în specialitățile de recuperări. A venit timpul să simți briza dimineții, să calci pe iarba proaspătă, să simți cum adie vântul prin păr, să te înveți cu parfumul florilor și să privești cerul. Vino la noi și reînvață să te bucuri de lucrurile simple. Viața merită trăită conștient. Acest proiect este cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltare Resurselor Umane 2007-2013. Sece Hiperici Farm vă stă la dispoziție cu toată gama de medicamente. Atenție! Medicamente gratuite și compensate, produse naturiste, discounturi atractive și promoții tentante acum în toate farmaciile Hiperici, cu sediul la Balaban, Chindia, strada Tudor Vladimirescu, lângă spital și non-stop în spatele primăriei Târgoviște. Pentru produsele naturiste vă adresați la punctele de lucru din cadrul magazinului Muntenia și în noul supermarket din Micro 6. Nu uitați! Cele mai bune prețuri numai la Hiperici Farm! Protejează-ți ochii de radiațiile ultraviolete. Oftal Sunlens te ajută cu oferte pentru ochelari de soare de cele mai renumite mărci din lume. Ray-Ban, Vogue, Lacoste, Soleado, Zeror, Richemont, Ferre, Ceruti, Iceberg, Gucci, Mercedes și Playlight. Pe lângă acestea, Oftal Sunlens oferă consultații optometrice, comercializare și montaj lentile și rame ochelari cu dioptrii și comercializare lentile contact estetice și dioptrii. Cu Oftal Sunlens ai grijă de ochii tăi.
Savurați magia unei seri liniștite într-o atmosferă elegantă și rafinată la restaurantul Rodiv din orașul Găiești. Numai aici găsiți servicii culinare de înaltă clasă într-un decor festiv și elegant, care îmbină armonios tradiția românească și rafinamentul marilor restaurante citadine, în saloanele de lux și salon rustic. Complexul Rodiv vă pune la dispoziție restaurant, hotel, terasă și grădină de vară, stație Peco și locuri de parcare. Serviciile de înaltă clasă au acum un nume, Rodiv. SC Nelson SRL vă așteaptă pe strada Cărămidari în Târgoviște să vă achiziționați baterii Rombat. Compania Rombat SA este cel mai mare producător de baterii auto din România, cu sediul central în Bistrița. Este lider național încă din 1997. Portofoliul de produse include peste 60 de tipuri de baterii grupate în clasele Premier, Tornada, Ciclon, Pilot, Terra 2S, Forte, baterii Moto și multe altele. Rețeaua de servici a companiei cuprinde de asemenea peste 100 de reprezentanțe în toată țara. Daniela, de preferi mătasea, bumbacul sau dantela, ori de piesurile sau corsetul, o pijama confortabilă sau un baby doll. În Târgoviște ai acum magazinul de lenjerie intimă Daniela, unde găsești noile colecții de la Piera, Triumph, Livia Corsetti sau Fiore. Ne găsești pe strada Colonel Băltărețu numărul 2, în spatele rectoratului sau pe Facebook magazin lenjerie intimă. Daniela, eleganța începe cu lingeria intimă pe care o porți. Columna TV își mărește echipa și caută colegi noi. Cum ar trebui să fii tu? Să știi să zâmbești. Nu ne plac oamenii prea serioși. Să fii sociabil. Să te îmbraci frumos, pentru că, da, imaginea ta transmite imaginea noastră. Să-ți placă să muncești, practic vorbim, pentru că noi ne distrăm, dar și muncim. Așadar, dacă simți că vorbim despre tine și ești entuziasmat de ceea ce ne poți oferi, trimite-ne un mail cu CV-ul tău și contul de Facebook la adresa columnatv@yahoo.com și scrie în mail și răspunsul la următoarea întrebare. De ce îți dorești să faci parte din echipa Columna TV? Am revenit, doamnelor și domnilor, cu domnul Sorin Ion, inspector școlar general, Inspectoratul Școlar Județean Dâmbovița. Așadar, una peste alta, se poate considera școala dâmbovițeană pregătită? Una peste alta, da. La modul general, fără nicio îndoială. Cu excepțiile de care am pomenit și care sunt inerente. Nu îmi imaginez că în următorii ani, fără un program guvernamental foarte țintit pe infrastructura școlară, vom ajunge vreodată la 0% școli cu probleme din acest punct de vedere. Povesteam despre acoperirea orelor cu cadre didactice. Da. Pe de altă parte, vă întrebam dacă sunt pericole ca anumite cadre didactice să rămână în afara... Da, exact aici voiam să ajung. Știți că în ultimii ani se tot face vorbire despre schimbarea curiculei și se spune peste tot că învățământul românesc conține prea multă informație, prea multă materie, ar trebui scoasă, revăzută din rădăcini structura. Materie pe care elevul trebuie să o memoreze. Exact, mai exact. Mare parte. Aici să știți că modificări nu s-au făcut dintr-un motiv destul de simplu. Motivul este oarecum social. Ce înseamnă asta? Să presupunem că scoatem niște capitole din matematică, să o facem mai ușoară, mai accesibilă copiilor, să nu mai fie coșmarul examenelor elevului. Dacă scoți niște materii, trebuie să scoți și niște ore. Dacă la gimnaziu, de exemplu, din 4 ore la fiecare clasă pe săptămână scoți una, înseamnă un sfert din profesorii aia șomeri. Nu e deloc o glumă, pentru că din 4 ore scoți una. Da? Ce dar faci cu se pare că sacrificăm elevii în condițiile astea. Da, nu, soluția trebuie să existe și ea nu este foarte complicată. E vorba de, ar trebui un program de, nu neapărat reconversie profesională, dar și pentru că am pornit cu exemplul ăsta să mergem cu el până la capăt. Dacă fiecare profesor de matematică în următorii 3 ani face și o specializare, nu știu, pe informatică, pe fizică, astfel încât să aibă variante de rezervă, lucrurile merg de la sine, pentru că dacă am pierde 10% dintre profesori la un moment dat, Doamne ferește să se întâmple asta, până la urmă, titularii sunt cei care dau stabilitate sistemului. Cu părere de rău pentru suplinitori și sper ca fiecare dintre suplinitori să ajungă la un moment dat titular pe post. Dar
repet, nu poți face astfel de modificări fără, adică nu poți să ai numai plusuri și să ai undeva și minusuri în sistem. Asta este pentru a păstra echilibrul. Și din cauza asta se și evită, cred, sau s-a evitat de-a lungul anilor o reformă curriculară autentică. Care de fapt ar fi reforma de substanță. Că aia, aminter putem corect, schimba corect, nenumărate corect. Norme. Noi am introdus multe lucruri, sau în ultimii ani au fost introduse multe lucruri moderne, noi în educație. Nu știu, competențele, cele 8 competențe cheie, care sunt la nivel european, nu aparțin României și care sunt urmărite prin educația de la grădiniță până la clasa 12-a. Stilurile de predare s-au îmbunătățit substanțial. Numai foarte puțină lume mai predă acum cu creta și tabla și atât. E, mai sunt cazuri. Mai sunt. N-am spus că nimeni. Din păcate nu mai avem nici manualul ca suport de informație. Avem manualul ca suport de informație, dar... Nu peste tot. În general, uite, să aduc o laudă guvernului. Nu fac parte din simpatizanții guvernamentali, dar trebuie să aduc o laudă că începând de anul acesta statul va prelua și o parte din povara financiară a elevilor din învățământul care nu mai este obligatoriu. Nu mă refeream neapărat la existența fizică a manualului, ci conținutul manualului. Aici e problema. Și asta trebuie să vină împreună cu acea reformă curriculară de care am spus. Că dacă facem din nou manuale astăzi, nu le putem face decât după programa de astăzi. Programa de astăzi este aceeași cu cea de acum nu știu câți ani și atunci manualele n-ar fi decât o reeditare a celor vechi. Deși în anumite situații lucrul ăsta se impune, chiar și reeditare. De ce spun asta? Uite, vă dau exemplu la mine, la materia pe care încă o mai predau. La matematică, manuale de clasa 5-a și a 6-a, le cam dau copilul la început de an, puneți-le în dulap, mi le aduceți la sfârșitul anului școlar că nu vă trebuiesc. Ele au fost editate prin anul 1997, de atunci programa s-a schimbat de multe ori, chiar dacă nu substanțial. S-au mutat capitole de la o clasă la alta, s-a reorganizat materia, astfel încât alea nu mai corespund deloc, absolut. Dar manualul, să nu uităm, este un instrument, este un simplu instrument, așa cum e și creta. Când vom renunța la nenumărate variante de manuale, aproape că părinții se pierd în alegerea unui manual și, nu știu, profesorii probabil sunt buni îndrumători la capitolul ăsta. Aici e de discutat dacă manualele alternative, știți că ele tot așa, prin 1996, între 1996 sunt și 2000, mai multe edituri, mai multe variante, da? Nu prea știi ce să alegi. Da, nu părintele trebuie să aleagă. Păi nu părintele, profesorul. Profesorul alege, teoretic cel puțin consultând eventual sau prezentându-l și copilul, dar e treaba lui să-și aleagă manualul. Și după cum care... le alege? Fiecare cu criteriile lui ar trebui, în primul rând, să-l aleagă în funcție de clasă. Adică, da, ce te faci cu clasa pe care abia o cunoști și trebuie să comanzi manual pentru ea. Când vom avea un manual și ăla bun? Păi un manual și ăla bun am avut până la manualele asta alternative. Știu, da. Știți bine că la momentul introducerii manualelor alternative a fost mare tam-tam pe tema asta că, vai Doamne, e nenorocire. A fost chiar nenorocire, că până la urma urmei un profesor, dacă s-a axat acum 10 ani pe un manual, cam rămâne pe ăla, nu se schimbă opțiunile. Nu manualele sunt probleme. Să știți, manualele reprezintă o mică parte a problemei învățământului românesc. Repet, e un instrument ca și creta. Perfect, manualul. După părerea mea, un profesor bun nu are nevoie de manual decât pentru un singur lucru, să-i dea copilului temă pentru acasă. Cine se încheamă la misiunea de a schimba conținutul? Aici e o chestiune de, nu de politică, ci de politici educaționale. Și cel care va avea curajul să facă asta, își asumă un risc, dar și un eventual succes. Pentru că e nevoie de măsuri radicale. Eu nu văd sistemul educațional cum îl percepe foarte multă lume, vai, un bolnav pe moarte. Nu. Nu e nici radios, dar nici un bolnav pe moarte. Vom asista în câțiva ani la o schimbare a legii învățământului sau la o modificare a celei existente? Se dorește în acest moment. Care nici nu știu în ce măsură a putut fi aplicată 100%, pentru că nu au fost normele metodologice. Au fost toate normele, dar multe norme au fost și există. Nu știu, exemplu să vă dau. A existat imediat după legea educației o metodologie de organizare a concursului pentru inspector școlar general. O dau ca exemplu că m-am lovit de ea. N-a fost folosită niciodată din 2011 până acum, a fost folosită anul ăsta, exact cum a fost ea scris atunci. Pentru că oricum nu puteai să o modifici prea mult, că multe din norme se regăsesc în lege.
la acel moment nu au fost elaborate, de exemplu, norme pentru organizarea unui concurs de directori de unitate școlară. Nu au fost. N-a fost prioritate. Urmarea, nu s-a mai dat niciun concurs de atunci până acum. Zilele trecute s-a publicat un proiect de norme metodologice pentru concurs. Sperăm, eu personal, sper să devină și legea, astfel încât să stabilizăm oamenii pe pozițiile lor sau să-i aducem pe pozițiile de conducere pe cei care merită. Când vom avea directorii? Eu sper ca prima serie de directori prin concurs o avem chiar în această toamnă. S-ar elimina foarte multe comentarii, foarte multe interpretări. Orice ai face, nu ai cum să iei decizii care să mulțumească pe toată lumea, nu poți să fii considerat drept pentru toată lumea. Mi-am atras și eu antipatie în această perioadă, deși am căutat să fac schimbări minime și m-am ținut de cuvânt, am spus odată în colegiul prefectural că vom schimba la 1 septembrie. Deci, cuvântul nu e vom schimba. Le-a încetat mandatul tuturor. Ci nu vom... Se va schimba. Nu. La fiecare 31 august, mandatele tuturor directorilor încetează de drept. La 1 septembrie, a doua zi, pot primi sau nu un nou mandat din partea inspectoratului școlar. Asta este riscul neorganizării unui concurs. Cade în sarcina noastră. Și nu e o sarcină neapărat foarte plăcută. Și nu sunt și intervenții de natură politică? Să zicem că voi scrie memoriile mele. Nu veți spune public. Nu există intervenții de natură politică. Am înțeles. Cât de multe? Nu, hai să zicem că nu le dăm curs. Unde vor susține candidații examenele? Proiectul de metodologie dă în sarcina inspectoratului școlar organizarea concursului. Cu toate astea, pentru că metodologia încă se bazează pe legea 1, cea care ducea decizia mult mai aproape de autoritatea locală decât centralizarea la inspectorul școlar, deci noi organizăm, președintele de comisie este unul din inspectorii generali adjunct sau de management, dar componența comisiei are greutate mai mare la autoritatea locală, adică profesori de la școala respectivă, reprezentanți administrație locale. Interesant. Fac parte din. E cu dus și întors. E cu două tăișuri. Uh-huh. Pe de o parte, dacă acei oameni știu cu adevărat ce vor și vor calitate în educație acolo și o conduce. Și aleg un manager. Dacă vor ține cont de alte criterii și simpatii, atunci nu e în regulă. Dar până la urma urmei, decât deloc, poate e mai bine așa. Decât la liberul nostru arbitru, noi decidem în momentul ăsta, noi ca și instituție, uh-huh, nu eu neapărat, cine trebuie să fie și sau nu trebuie să fie. Dar trebuie să existe un plan de management. Obligatoriu. Face planul de management, este probă de concurs. Pentru că în afară de o probă scrisă, de un interviu, proiectul managerial este, aș putea spune eu, piesa principală, așa cum și noi, la rândul meu, eu am avut un proiect managerial la Minister. Credeți că vor fi oameni dornici să ocupe o astfel de funcție? Pentru că... În anumite situații, da, în altele, ba. Eu, personal... Povestea asta de director cu delegație... Da, uite, am să vă spun un lucru pe care nu prea l-am spus în public. La momentul august, când venea sorocul încetării delegațiilor tuturor directorilor, am făcut o chestiune care s-a vrut a fi modernă, transparentă. Am rugat directorii care vor sau cei care sunt pe funcții sau care nu sunt pe funcții și își doresc să facă o scrisoare de intenție către inspectoratul școlar, să știm de existența lor și acolo unde, de exemplu, directorul nu mai dorește să fie sau noi considerăm că nu e în regulă să continue, să avem rezerve. Să avem de unde alege, cu alte cuvinte. Efectul a fost că foarte multă lume a înțeles, unu, că această scrisoare de intenție, bineînțeles, însoțită de un CV, să știm despre cine e vorba, reprezintă un fel de concurs, ori nu asta a fost intenția noastră. N-am organizat un concurs, pur și simplu am, să zic, cules informații din teritoriu și s-a mai crezut că are vreo legătură cu concursul care va să vină. Uh-huh. Nicio legătură, chiar am fost surprins de la oamenii bine puși la punct cu sistemul educațional, că dacă n-a depus această scrisoare de intenție, se va mai putea înscrie la concursul care va fi când va fi. Nicio legătură, fără îndoială. Și voiam să vă spun și cu asta închei pe subiectul ăsta, că am avut mai mult de 100 de scrisori de intenție în plus față de numărul de posturi. Deci dorința ar mai exista. E drept că sunt și situații de școli în care nu vrea nimeni,
Mai mult ca sigur. Și ne-a fost foarte greu să găsim un director pentru anumite școli. Că spunderea e destul de mare și probabil da. Că, să știți că remunerația după buget după mică, bugetul... conefănică. Nu, da. Nu este deloc, am spus-o astăzi, aproape la toate deschiderile de an școlar. Știm că meseria de dascăl e mai puțin profitabilă, cum să zic, material. Doamne, ce răutate era să-mi scape. Da, da, vă rog să spuneți. Ceva cu case multe, cu... depinde de situație. Nu, sunt profesori și profesori. Să știți, mai depinde și de materie pe care o predau. Unii cu mai multă șansă predau matematică sau limba română sau limbi străine. Asta este. Ce să facem? Bine, contează și calitatea profesorului până la urmă. Fără îndoială. În primul rând. Tocmai, că suntem la capitolul ăsta, n-aș vrea să sar foarte repede peste bucățica de subiect pe care vreau să o abordăm acum. Fără îndoială, ați văzut că sunt școli care n-au performat deloc, dimpotrivă, aș putea spune, la examenele școlare din această vară, fie că vorbim despre examenul de la finalul clasei 8, da. Fie că vorbim despre examenul de bacalaureat. Sunt acele școli care se înscriu pe lista aceea, mai mult sau puțin neagră, exact. Dar și cu procente modeste. Da. În mod concret, ce se va întâmpla? Pentru că ani de zile s-a tot vorbit despre un plan de recuperare a materiei, despre niște măsuri care să le aducă pe respectivele școli pe un loc ceva mai în față. Știți că, una la mână, problemele astea nu le vom trata și nu le putem trata global. Adică, școlile care au sub 5% procent, mergem peste ei și ucidem și facem noi din miei zmei. Da. Nu se poate. Uite, vă dau un exemplu. Cojasca Fântânele. Și de ce să evităm subiectul? Care este aspectul, până la urmă, care ar trebui schimbat? Trebuie umblat la profesori. Habar n-am. Trebuie supravegheat. Cred că s-ar putea să existe și concepția de genul că în aceste comunități, Cojasca Fântânele, am dat doar un exemplu pentru că ei au avut 0% la evaluarea națională, da. Procent de note peste 5. E populație de etnie romă. Asta nu înseamnă că acei copii nu sunt la fel de inteligenți ca oricare dintre cei. Da. Poate că le lipsește, în mod sigur, asta și nu vreau să fac de aici cine știe ce discuții acuzatoare, le lipsește sprijinul familiei. Asta fără îndoială. Poate nici interesul profesorilor nu e așa de mare, gândindu-ne că obiectivul principal acolo este să-i aducem la școală, nu mai contează și ce fac la școală. Exact. Poate că toți factorii, poate nici conducerea, managementul școlii n-a fost cel mai potrivit, dar e clar că trebuie intervenit acolo. Eu personal, dacă aș fi fost acolo, director, mă gândesc așa, deși am fost și eu director la o școală foarte, foarte grea și cu rezultate foarte slabe, pentru că așa era să fie. Era vorba de o polarizare. Cei buni într-o parte, cei slabi dincolo. Sau cei care nu reușesc să intre aici, intrau dincolo. Așa se întâmplă la unitățile de liceu, mai ales din orășelile mici, unde sunt... Sunt licee condamnate să fie codașe? De când am venit la inspectoratul școlar anul acesta, am dat declarații care au fost înțelese și greșit că trebuie să facem ceva cu liceele chiar din municipiul Târgoviște. O reorganizare este absolut necesară. A înțeles lumea că vreau eu să închid licee, că vreau să, las oameni nici pe departe. Dar e clar că trebuie făcut ceva cu licee precum liceul de construcții, care are, să zic, capacitate de 1500 de elevi și are 300 care învață acolo. Domnul inspector general, cum ar fi dacă, de exemplu, ar exista niște situații cel puțin ciudate la anumite licee, unde anumiți profesori se fac că fac ore, unde există așa un soi de dorință de a trece cât mai repede anul școlar, poate mai convingem și pe elev să mai vină și pe la o pregătire particulară și n-ar fi rău, dacă nu, asta e situația. Părinții n-au bani, ghinion pentru ei. Și mai mult decât atât, aproape de finalul anului școlar, punem în vedere anumitor elevi cu anumit risc că n-ar putea promova examenul, să nu se prezinte la examen. Sau și mai frumos, și asta am constatat... Și nu le încheiem media. Sau îi lăsăm corigenți. Exact. Există, hai, am constatat, nu le lăsăm corigenți, nu le încheiem media, ca nu cumva copilul respectiv să îndrăznească să se prezinte la examen. Nu e ușor cinic, domnule inspector. Neîncheierea mediei deja nu e legal. Copilul, dacă are note, trebuie să încheie media. Nu depinde de voința ta. Dar nu e ușor cinic? Da, fără îndoială, dar am observat și eu
anul acesta că există oarecare tendință de a lăsa corigenții în clasa a 12-a. Ca să nu dea rău la procentul final. Pentru că procentul la final apasă pe umerii tăi, profesor de matematică română deși sau ce mai fi tu acolo. N-a dat nimeni pe nimeni afară vreodată pentru niște rezultate proaste la bacalaureat. Repet, pentru a treia oară întrebarea, nu e cinic? Ba este. Vă răspundeam de prima dată. Trebuie să o luăm punctual, să vedem. Studiem cifrele, că cifrele ne spun foarte multe lucruri interesante. Câți copii ai avut înscriși în clasa a 12-a? 70. Câți s-au prezentat în prima sesiune la bacalaureat? 20. Păi ceilalți 50 ce au făcut? Păi au fost corigenți. Bun, nu știu. Suntem de acord cu nu știu. Dar au fost cumva corigenți și în clasa 11-a, și în clasa 10-a, și în clasa 9-a? Dacă sunt corigenți și sunt de corigență doar pe ultimul semestru din clasa 12, ceva nu e în regulă acolo. Adică 4 ani tu ca profesor n-ai realizat că e o problemă în clasa respectivă? Și îți dai seama abia când trebuie să se prezinte la examen. Și perfect, sunt niște probleme punctuale legate de 3, 5, 7 elevi. Dar nu pot fi probleme legate de o clasă întreagă. Nu, cu siguranță. Și cu riscul de a deveni poate impopular, dar nu, scopul meu nu este să câștig popularitate sau să mi-o păstrez. Va fi una din temele acelor inspecții de care pomeneați voastră mai devreme, mai neanunțate așa. Trebuie să facem ceva. Nu ne putem face că nu observăm. Poate nu e cea mai potrivită zi să discutăm despre lucrurile mai urâte. Pentru că azi e o zi mai specială, e ziua de deschidere anului școlar. Dar știți cum e, niciodată nu este timpul pentru asta. Dar, așa e, așa e. Timp ar fi mereu. Așa sunt multe, multe lucruri de puse la punct și nu e deloc ușor. Sigur. Poate să impune și o dezbatere mai amplă pe teme importante din învățământ. Știți, eu zic mereu așa, pentru că să știți că nu procentul de promovare la bacalaureat trebuie să fie neapărat. Și aici vorbim de învățământul liceal. Scopul misiunii noastre. Pregătirea copilului. Evident. Am spus-o mereu și o să repet. Procente proaste la BAC nu se datorează neapărat elevilor, școlii, profesorilor sau părinților, ci a faptului că nu toți trebuie să ajungă să dea acest examen de bacalaureat, ci că trebuie să aibă de la intrarea în învățământul de după gimnaziu, să aibă alternative. Două alternative foarte clare. Un învățământ profesional foarte, foarte articulat și foarte legat de piața muncii. Exact. Și aici încă o dată revin și spun că vizita președintelui de astăzi a avut ca principal mesaj îndreptarea atenției către învățământul profesional și tehnic. Păi să nu rămânem la stadiu de mesaj. În niciun caz. Să știți că s-ar putea la un moment dat să producem foarte mult deranj dacă mai scădem din cifra de școlarizare de la liceele teoretice și o creștem corespunzător pe cea de la tehnologie. Ăsta trebuie să fie. Ăsta este adevărul crud. Nu toată lumea trebuie să facă, îmi place mie, cum sună, mate info sau filologie. Filologie să facă cine are înclinație pentru acolo, că sunt multe situații în care, și o spun cu toată responsabilitatea, suntem elevi la mate info și nu știm întotdeauna Pitagora. Dar în ce măsură oferta educațională se pliază pe cererea pieții? Aici e o problemă pe care am avut-o în ultimii ani, nu neapărat o anumită conducere a inspectoratului, dar e foarte greu pentru sistemul de învățământ după legislația actuală să țină pasul cu ceea ce se întâmplă în piața muncii. Eu, de exemplu, țin minte că acum câțiva ani am fost foarte mândru că am reușit să... Era perioada de boom în construcții 2007-2008 și am zis, bun, merge, se caută constructori. Hai repede să autorizez o clasă pe construcții și am făcut. Până au terminat copiii ăia, venise recesiunea, criza, nu se mai căutau deloc și, drept urmare, iată, am luat o decizie proastă. E greu pentru noi și avem și concurența de la toate firmele care fac cursuri de calificare și care îi califică într-un timp mult mai scurt decât o facem noi. La noi școala profesională durează 3 ani de zile și ne dorim a fi și una de calitate, adică acești absolvenți să fie efectiv căutați. Repet, eu cred, e un fel de dragoste cu sila aici, dar în sensul bun al cuvântului. Se cheamă... Știu, în sensul bun al cuvântului. Trebuie să limităm accesul pe o anumită cărare educațională, dacă vreți, astfel încât doar cei care trebuie să se ducă spre stânga și cei care trebuie să se ducă spre dreapta. Bine, având alternative, mă gândesc că și copiii, și părinții se duc spre latura asta profesională. Știți că există țări în Europa și... Fiind slab articulată, deocamdată nu convinge pe nimeni că ar fi o variantă. Dar știți că o clasă, de exemplu, și vă spun eu cum convinge. Și asta, dacă firmele vor oameni calificați,
E foarte simplu, să plătească. Există o firmă celebră în România, nu-i dau numele să nu se creadă că îi fac campania, îi fac publicitate aici, care sponsorizează o clasă de la Voievodul Mircea și copiii de acolo primesc 500 de lei pe lună. 500 de lei pe lună, plus 200 de la stat, plus încă 200 dacă au rezultate bune, au aproape un salariu pe, minim pe economie. Și știți ce a fost acolo? Concurență ca la facultate. Corect. Da? Au vrut copiii buni să meargă la învățământul profesional. Atâta vreme cât noi socotim învățământul profesional, la acest moment, varianta de rezervă, adică unde, ce opțiuni pun dacă nu intru colo, colo sau colo, hai să trec și niște profesionale la sfârșit sau niște licee tehnologice, nu o să fie în regulă. Clar. Fără discuție. Dar, repet, dacă cei care au pretenția să-i aibă muncitori calificați sau specialiști în domeniu, n-ar trebui să plătească un pic. Hai să ne asociem și prin fapte, nu prin vorbe, și să dăm vina pe școală că nu e racordată la piața muncii. Dar racordați-vă și voi puțin la noi, la școală. Bine, cu condiția să existe o piață muncii. E ușor. Sunt epoci și epoci. Eu sper să existe. Măcar pe anumite domenii mai merg lucrurile. Foarte scurt, structura anului școlar, care înțeleg că a suferit anumite modificări. A suferit anumite modificări și Ministrul Educației a dat niște explicații aseară. Ne place teribil de mult să schimbăm regulile așa, cam cumva în timpul jocului, dacă nu chiar inițial, foarte repede. Structura anului școlar fusese proiectată pe anumite cerințe, inclusiv ale Consiliului Național al Elevilor, după care s-a constatat că era cumva în disonanță și cu operatorii de turism și cu... În mod ciudat, da, poate vi se pare, dar trebuie să ții cont de tot. Nu mi se pare de asemenea, era oarecum neplăcut și nerealist să vrei să începi după sărbătorile de iarnă să începi școala pe 3 ianuarie. Adică întâi, 2, 3, hai la școală. Știm toată cu toții era că... și foarte veselă. Foarte veselă, da. Ai, poate elevii nu, da. Părinții și profesorii. Da. Și atunci s-a mutat redeschiderea cursurilor pe 10 ianuarie. Fiecare modificare care s-a făcut este bine justificată dacă o privești acum. Cum era structura până acum o săptămână, așa era justificată. Drept urmare, are importanță mai puțin. Numărul de zile efective de cursuri a rămas cam același, undeva în apropierea lui 180, cam 175 de zile de cursuri. O paranteză fac aici, printre cele mai scurte din Europa, să știți, nu suntem chiar așa de dornici de carte. Sau cu alte cuvinte, avem cam printre cele mai lungi vacanțe. Da, cred că avem și foarte multe zile libere, așa, per total, ca nație, da. Nu știu cum e în alte părți, dar într-adevăr, la noi se constată că mai inventăm câte. Ne place pauza. Nu suntem, adică noi avem 175 și se merge undeva până la maxim 190-195 până în Europa. E o... Exista o discuție acum ceva timp, dacă nu mă înșel, vreo lună de zile, legată de reintroducerea examenului de la finalul clasei a 10-a. Acea celebră treapta a doua. Treapta a doua. În ce măsură putem discuta de ea ca despre un viitor fapt concret? Până nu se modifică eventual legea educației, există la acest moment discuții publice pe tema unei noi legi a educației. Personal, am rezerve. Am rezerve pentru că nu știu exact cine o să lucreze la această lege a educației. Eu sper să lucreze foarte mulți din sistem, specialiști, pentru că altfel datul cu părerea e dăunător sănătății. Dar e sport național. Dar, cum spuneam, dăunează grav sănătății. Sănătății întregului sistem. Nu... Domnule inspector general, n-aș vrea să închei. Care este obiectivul prioritar pentru perioada asta, septembrie-decembrie? Avem ceva în calendar extrem de important? Sau trebuie să privim anul de învățământ ca ansamblu? Primele zile de an de școală trebuie să ne asigurăm că avem manuale școlare, să nu se mai întâmple ca elevii. La clasele 1 și a 2 pot să vă spun în mod oficial că distribuția manualelor în Dâmbovița este făcută în proporție de 100%. Spre deosebire de acum un an. Da? La clasa a 3-a elevii vor primi manualele de pe stoc până la editarea celor noi. Lucru care nu depinde niciun fel de noi ca instituție. Acolo unde se mai pot îmbunătăți condițiile în școală, vrem să mergem să le verificăm cu mica echipă de la inspectoratul școlar, nu suntem chiar de mulți, suntem vreo 20 ceva cu toții, dar încercăm să acoperim toate unitățile școlare și să vedem dacă ceva se poate rezolva în colaborare cu autoritatea locală. În rest, perioada grea pentru noi a fost vara.
pentru mine personal, două sesiuni de bacalaureat, evaluare națională, titularizare, definitivat, concurs cu inspectorii general, concurs cu inspectorii. Așteptăm cu nerăbdare. Pentru mine, principalul obiectiv al acestei toamne ar fi concursul cu directorii de școli. Cu alte cuvinte, bine că s-a terminat vacanța. Da, da, a fost mai grea decât vor fi zilele următoare, cred. Greul acum îi așteaptă pe... Mai mult pe elevi. Pe elevi, da. Pe părinți, de ce nu, pe profesori. Le urăm tuturor mult succes, vă urăm și dumneavoastră mult succes și vă mulțumesc pentru faptul Eu vă mulțumesc pentru invitație și încă o dată... La finalul unei zile obositoare ați avut timp și pentru întâlnirea cu telespectatorii noștri. Ce-i drept. Vă mulțumesc mult încă o dată, doamnelor și domnilor. Ne luăm rămasă bună aici, vă doresc o seară liniștită. Am toate cele bune, la revedere. Columna TV își mărește echipa și caută colegi noi.